Hai! Păi dacă vrei să intri, intră! Hai! Hai, Ahile! Hai că poți! Hai că poți! Așa! Hai că poți! Oh, vrei în casă? Cât de tare vrei în casă? Foarte tare vrei în casă? Foarte tare vrei în casă, Ahile? Oh, da, m-ai convins acum, m-ai convins. Hai că poți, hai că poți, hai că poți, hai că poți, hai că poți. Of, iubire. Gata, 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 gata. Uite, m-a strâns telefonul. Hai că aproape ai reușit. Hai că ai reușit, ai reușit. Felicitări, felicitări, bravo, Ahiluță. Ahiluță ce-l viteaz. Ahiluță ce-l viteaz. Și un ugolino care așteaptă să-l înghită.